că este important să-ți hrănești o familie, dar nu înțeleg cum poți să o faci atunci când este vorba de bani care provin din, să zicem așa, din locuri obscure sau de la persoane care sunt acum cercetate în dosare penale. E un subterfugiu și, din câte cunosc eu, deja juriștii de profil și la noi, la Parlament, dar și în organizațiile de reglementare, analizează acest lucru. Nu o să le meargă celor care inventează subterfugii, pentru că dacă există o greșeală în lege, o vom corecta. Dacă nu și dacă au găsit la lor, au crezut că găsesc o portiță, vor primi aceleași articolul 84 din cod, aceleași sancțiuni de la care au încercat.